Din asta ori băut în Asia Express. Aici veneau membrii elitei sovietice la spa, veneau să se bucure de proprietățile apelor minerale și o numeau Perla Caucazului. Există și un brand de apă îmbuteliată Borjomi. Printre principalele produse de export. Ca să vedem reacția. Uite, pentru probleme cu diabetul, cu metabolismul, sistemul endocrin. Vezi? Și ce gustare? Arășină. Am luat acum să gustăm și noi. Nu mai găsești. Astăzi mergem într-o excursie la Borjomi. Mergem spre stația de autobuz. E 8:30. Ar trebui să avem autobuz pe la 9. Da, așa e, scrie acolo că primul la 9. Acum e posibil să faci mai de dimineață, dar... Am venit în autogar să vedem când e autobuzul de întors. Da, Și la când 5 și un sfert. Scrie aici. Ultimul, da. Și costă 3 lari. Atât ne-a costat până aici. Am făcut cam 40 de minute. Da. Ok. Acum am întrebat la casa de bilete și de fapt ultimul autobuz e la 6 seara. Da. Deja o să vedem cam cum ne încadrăm. Mersul autobuzelor nu e chiar cum... Da, trebuie să cum e. întrebat. Și așa arată autogara. Uite acolo ce autobuz mic era la în spate alb. Ăla din spate, mamă, da. Sunt foarte multe mozaicuri sovietice. Și nu doar că sunt mozaicuri, dar și așa în relief făcute. Și am văzut multe pe aici. E aglomerat, e destul de aglomerat cum ne așteptam, pentru că Borjomi e o destinație destul de populară pe timp de vară, pentru că lumea vine aici pentru aerul curat, pentru pădurea răcoroasă și nu e așa de cald. Nu, încă e înainte de 12, dar e ok așa temperatura, da. Sunt foarte multă umbră și în jur sunt foarte mulți brazi și... Și pe lângă faptul că vin pentru răcoare, vin pentru băi. Pentru că Borjomi e o stațiune balneoclimaterică, renumită pentru apele termale sulfuroase. Și pentru apa minerală Borjomi. Da, există și un brand de apă îmbuteliată Borjomi. Zicea că printre principalele produse de export. Da, Borjomi e exportatorul numărul 1 de apă minerală în Georgia. Da, dar și printre celelalte produse care le mai exportă ei din Georgia. E îmbuteliată de prin 1890 și are un conținut mare de bicarbonat de sodiu. N-am gustat-o, o să încercăm. Hai să mergem pe pod, că ajungem spre parc, cred că. Am ajuns la gara din Borjomi. Fațada a fost renovată. E foarte frumoasă clădirea. Și au păstrat inclusiv casele de bilete
și orarele de tren care erau scrise în georgiană și în rusă. Da, dar nu cred că mai merg toate trenurile astea. Păi nu, că sunt foarte puține care mai trec prin gară, doar că au renovat fațada și au păstrat. Da, până la Moscova, uite. Da. Dar ce cupolă are! Poți să urci? Cred că da, cred că e ușa acolo deschisă, deci... E și acolo am văzut o ușă deschisă. Da. Au renovat doar fațada, pentru că pe partea asta nu arată la fel. Această stație se numește Borjomi Iad, grădina Borjomi. În trecut, stațiunea Borjomi era legată de Bacuriani, printr-o linie de cale ferată. E legată. E legată, da, dar nu mai circulă trenul. Da, din 2020, de când a fost pandemia, l-au oprit și se pare că a rămas oprit. Se numea, cum se numea? Cucușca. Cucușca, dar e un soi de mocăniță. Tren cu ecatament îngust, pe cale ferată cu ecatament îngust. Și am vrut și noi să mergem, dar am întrebat la centru, adică am dat un mail la centru info din Bacuriani și n-am primit răspuns, dar se pare că nu circulă. Încă. Deci podul ăsta e chiar ciudat. Ce a vrut să spună arhitectul? Nu știu, că ei au multe din astea în care nu-ți dai seama exact. Da. Interesant cum e făcut, un fel de melc. Deci îmi plac balconașele astea. E o clădire renovată, e hotel, Crown Plaza, uite, e acolo. Ah, ok. De asta arată așa bine clădirea și aici Și e aici închis. e închis, da. Și balconașele sunt ale lor acum. Deci frumoasă e clădirea. Da. Și Acolo foișorul. Acolo merge telecabina, uite, vezi? Sus acolo e o roată. Ah, da, există o telecabină tot din aia super veche, ca la Kutaisi. Da. Doar că aici e 15 labii. Cupola asta e și pictată în interior, nu știu dacă se vede. Foarte fain arată. Am ajuns la un izvor cu apă minerală, sunt mai multe în oraș, mai ales în parc sunt foarte multe. Stantele vând sticle goale. dacă Da, vrei să și acolo cumperi. se vând sticle goale cu 50 de tetri ca să-ți umpli sticle aici. Da, un leu Vrei costă. să-ți iei apă? Păi am sticle. Vrei să iei? Ziceau că e diferit în funcție da. de loc, adică uneori e mai cald, alteori mai rece, dar compoziția bănuiesc că e aceeași, nu știu. Aproximativ. Că am văzut că aveau și unde era mai... unde era caldă. Păi da, acolo în parc este un În izvor parc, cu apă caldă, da, vreau să merg și eu acolo. O iau plină sau... Nu, ia doar puțin, să vezi cum e. Uite, are bule. Da. Hai, gustă. Nu vreau să iau, să pic ca fier. A fier? Păi am văzut că erau pietrele alea puțin...
Maronii. E bună de băut. E rece, deci aia e ca de-aia Bănuiesc că e multă. bună de băut dacă toată lumea E așa un pic de acolo, sărată. dar are bicarbonat de sodiu. Dar nu e caldă, știi? Aia e bine, că dacă era caldă nu puteam să beau, probabil. Da, pe sunt Și alte noi- izvoare unde curge caldă. Dar la unui sulf. Nu e ideea cu sulf. Și asta nu-i de aia cu sulf. Nu cred. Da, nu prea miroase a sulf. Ar trebui să miroase tot pe aici prin jur, dacă... Dar aia cu sulf e caldă. Nu, Ai vreau să bea-o? fier. Da, e ok. Aia e un pic sărat așa, dar are un pic de bule. Guști? Gustă și tu, că nu pățești nimica. Bine. Din asta ori băut în Asia Express. Nu, din centru, de acolo. Că la De la- ele a venit rău. Păi da, aia e sulfuroasă, acolo în centru, în parcul ăla central, istoric, unde intrăm imediat. Mamă, dar pișcă la limbă ca apă minerală. Da, pe are Doar un că pic de bule. are gust de fier. Da. Deci că o curs dintr-o apă, dintr-o țeavă ruginită. Eu înțeleg că e sănătoasă, de-aia nu pot să beau. Dacă n-ar fi sărat așa, n-ar avea Adică chestia de sare, ar fi nu foarte... e vorba de sărat, e vorba de gustul ăla de fier. Că ai impresia că o curs dintr-o țeavă ruginită, așa. Ăla nu-i fier, e fier... Eu știu, dar nu pot să beau. Nu. Am ajuns la Casa Firuza. E una dintre cele mai frumoase din Borjomi. E un palat persan și un palat persan în Georgia pentru că a fost reședința de vară a consulului Iranului în Tbilisi. E o combinație așa între arhitectură georgiană, europeană și islamică, să zic. Sunt foarte multe oglinzi acolo, unde e cupola. Astăzi e hotelul Golden Tulip, de 4 strălucește stele. Da, strălucește că sunt oglinzi. Da. Deci, vă puteți caza aici. Cât costă? Cam $200 aproximativ. Nu, $180. 180 de dolari? Pe noapte, da. Da, hotel de 4 stele. E foarte faină clădirea asta. Am ajuns la parcul central. Din ce știu, se plătește o taxă de intrare de 5 lari. Trebuie să vedem dacă e așa sau s-a scumpit. Am dat de acolo e casa. Da. Uite de la cabina cum coboară aici. Mi se pare foarte mult să dai 15 lari, adică vreo 30 de lei. Dacă Doar e- să te ducă până sus, da. Da, e cam scurtă. mult, da. Da, 5 lari costă. Scrie aici. Am intrat în parc și chiar la intrare e fabrica Borjomi, prima fabrică Borjomi de îmbuteliere a apei. Adică putem să intrăm. Uite, sunt poze vechi cu Borjomi. Uite sticla. Da, da, așa arăta eticheta atunci când, Ar fost prin la, 1890, când au început să îmbutelieze apa. a fost la concurs. Am dat premiu în 1907 Da, pentru apă minerală. așa asta a fost un izvor. Da. Doar că nu mai e funcțional, că uite, avea mai multe guri. E din marmură tot pe aici. Da. Uite, asta e parcul, nu? Asta e fabrica în care suntem acum. Oare mai putem să mergem mai departe? Scria pe net că aici e o bibliotecă și un club de șah. Deci, Și cred că acolo e o din nu cred că asta, putem să intrăm. o cortină. Aici era, da, au și un fel de sală de spectacole. Cred că aici e. Se poate vedea? Nu cred. Nu poți să intri aici într-un fel de mini-muzeu.
Să vezi intrarea și pozele astea. Da, era fain dacă aveau și sistemul de îmbuteliere și... Uite, astea erau dopurile. Da, le sortau. Scria pe net că era o fabrică în apropiere unde produceau sticla și că era așa verzuie, de fapt și acum e sticla ușor verzuie și avea o culoare lor specifică, verde georgian. Cât timp George a fost în URSS, aici veneau membrii elitei sovietice la spa, veneau să se bucure de proprietățile apelor minerale și o numeau Perla Caucazului. Și inclusiv fabrica în care am fost mai devreme a fost construită tot de un țar, nu? Mihail Romanov. Și piscinele din parc, la care o să vedem dacă ajungem și noi, piscinele în aer liber cu apă sulfuroasă, sunt construite tot de el, doar că au fost renovate în 2005 și de atunci, odată cu renovarea piscinelor și odată cu deschiderea hotelurilor de lux, stațiunea a început să se dezvolte. Da, piscinele sunt la 2 km, 3 de aici. Da, deci trebuie să mergi tot în parc și de acolo e o potecă, așa, văd aici pe copac un traseu marcat și faci cam 40 de minute până la bazine. Nu știu, să vedem dacă mergem sau nu. Păi să mergem așa că mergem chiar până la bazine, că nu o să avem timp să intrăm. Nu o să facem oricum baie, pentru că sigur e om lângă om acolo, adică nu, la cum e de cald și... Și intrarea costă încă 5 lari pe Da. lângă cea din parc. Da, să mai plătesc 5 lari. Se putea cumpăra de aici biletele, am văzut. Da? Da, cu 10 Da, lari. așa acolo oricum este. Da, da. E intrare ca la strand pentru că sunt vestiare, Băi, toalete, da. Și aici lângă avem izvorul Ecaterinei la care să mergem și noi. E foarte ușor de reperat în parc pentru că are cupola asta frumoasă. Și aici apa ar trebui să fie caldă. da, Trebuie să vedem dacă vrei să bei apă și de aici. păi gustam și de aici, nu? Da. Vedem dacă se poate bea sau doar gusta sau nici măcar. Dar nu știu, eu mă așteptam să miroase foarte tare a sulf, dar nu miroase în aer, așa. Da, da, nu Adică miroase mirosea deloc. mai mult a sulf acolo la Tbilisi unde erau băile. Acolo chiar mirosea când treceai pe pod, aici nu prea miroase. Mă așteptam să-mi pice nasul când mă dau jos din autobuz. Nu, că nu sunt așa... Aici văd că n-ai voie să-ți umpli tu. Da. Îți dă tanti de acolo. Vedem cum de acolo. Vrei să luăm acum sau... Da, uite că îți dă pahar. Tot așa un pahar. Apa asta curge în continuu. Citeam că undeva la 1400 de litri curg în fiecare zi. Direct dintr-un foraj de 200 de metri adâncime. Și ar trebui să fie caldă. Mama, идет воду возьмем, придем, давай. Uite apă, nu am cerut. Da, văd că ți se dă apă gratis. Da, e caldă? E călduță, nu caldă. Da, e călduță, da. Așa, la un 30, 28. Nu dau seama că e cald afară, dar nu miroase deloc. Păi așa parcă scria pe net, că undeva la 30-32 de grade are. Da, aproape că depinde și de... Dar și piscinele aveau tot așa, temperatura. Da. Ce, nu-i bună? Dar nu e rea. E exact ca aia la altă aproape, adică are un pic de fier. Nu miroase ca sulf, nu știu de ce. Chiar deloc. Ia, numai că e un pic cald totuși și aia pare dubios. Hai să vedem reacția. Aceeași reacție ca și la aia altă. Ce sănătoasă. Eu înțeleg că e sănătoasă, dar... Dar nu e rea. Mi-a să fie mult mai... Atât că e călduță un pic, dacă lasă să stea la... Da, dar e ciudat, pentru că te pișcă la limbă că e acidulată, dar în același timp e caldă, are gust de rugină, nu bună deloc. Are gust de fier în rugină. Asta a băut în Asia Express.
Eu așa știu, parcă așa ți minte. Mă, săraci, cum să bei? Deci am avut o probă în care trebuia să bea 5 litri de apă de asta. Da, cât mai repede. Doamne, ferește. Nu. Da, Nu, mersi. de la băile Herculane, nu poți mai apropie acolo, miroase o sfocită Păi de... da, miroase, dar apa nu avea gust așa nașpa, nu Da, dar știu. mirosul ăla, eu numai când treceam pe lângă izvor simțeam, vă dai seama. E bună. O bei? Eu nu pot. Deci frumoasă e cupola asta. Are 34,6 de obicei în medie. Grade. Grade. Da, da. Așa. Și uite, are hidrocarbon, natriu, cred că calciu și magneziu, vezi ce? Ah, Minerale. fraieră eu că dau bani pe suplimente. Ar trebui să beau paharul ăsta de apă, nu? Da, exact. Și pH-ul e 7,2. Uite, vezi că scrie că e pentru Da, afecțiuni din astea gastrointestinale. da, uite, gastrită, și pentru hepatită, când îți revin. Ulcer la stomac și... Da, când îți revin din pancreatită. Și pentru probleme, uite, pentru probleme cu diabetul, cu metabolismul, sistemul endocrin. Vezi? Oameni sănătoși aici. Dar dacă nu pot să beau. Pentru că normal se bea ca tratament, adică bei, nu știu, jumătate de pahar pe zi, nu bei, A, jumătate de pahar, hai să zic, că Da. îl dau pe gât imediat. nu bei ca și cum bei apă 2 litri pe zi, că nu e ok. Da, da. Interesant. Aici oare e izvorul Ecaterina în care am fost noi? Sau la primul de unde ai luat apă? Nu știu sigur. Pare fi aici, dar nu dau seama că e pot Da, nu avea cupola aia. Și uite cum transportau sticlele. Da, uite acolo le înțeleau. A, și uite, le înveleau în, cum se Paie. cheamă, paie o fi sau un fel de crenguțe subțiri, nu știu, ca să nu se spargă. Ceva plante uscate. Păi na, nu era plastic, n-aveau pungi cu bule. Nu, aveau și sticlele, au sticle. Da, da. Și acum, borjomii îmbutelează în sticlă, nu găsești, eu n-am văzut Da, în nu plastic. găsești la PET, da, doar la sticlă de sticlă. E un pic mai scumpă, nici nu mai știu cât costă. La 1 litru parcă e undeva la 2 lari 50, deci vine vreo aproape 4 lei sticla de 1 litru. Da, da. Că și la Bacurianii, sus în munte, sunt izvoare, am băut apă de acolo, adică muteleață, zic. Costă 1 lari și un pic, 1 litru jumate, deci undeva la 2 lei 50, 1 litru jumate. Da. Dar na, nu ești renumită ca borjomi. Dar știi că am multe apă minerale ei. Păi iau foarte multe, gândește că ai deja și borjomi și bacuriani Și Licanii, care e un sat aici lângă borjomii. și am mai văzut și asta, ce ai tu, sticla. Da, de la Sno, e o localitate aproape de Kazbegi, sus în nordul Caucazului. Da, de multe au. Și de valorifice. Da. Chiar ziceam, Borjomi, bacuriani și licani. Licanii. Da. Foarte animat. Tot felul de mașinuțe și... Da, și acolo în față e un parc de aventură, așa printre copaci. Și aici e o cascadă. De acolo de sus vine. Wow, dar chiar că de sus vine. Și azi ar trebui să fie statuia lui Prometeu. Da. De când n-ați mai văzut din astea? Da, știu. Nu, mersi. Când eram mic am vomitat dintr-una. Am vomitat la modul chiar am vomitat. Din ea. Deci asta pentru mine e tiribombă. Tu îi zici altfel. Tu îi zici linghișpir. Dar nu asta. Nu asta? Nu asta, aia care era mai așa ca o fel de roată și avea și scaune. Ah, ok. Lăsați-ne în comentarii dacă ați auzit de linghișpir, că eu n-am auzit până să-l cunosc pe Lau.
Și clădirea asta seamănă cu fabrica. Da, tot din piatră și cărămide la geamuri. Așa arăta înainte. Renovează. Avea și lemn. Da, am renovat-o. Dar scrie ce e, adică scrie, dar nu înțelegem. Scrie doar în georgiană. Pe hartă m-am uitat și arăta că e prima hidrocentrală din Caucaz, din regiunea Caucaz, dar cred că asta, după cum arată pe hartă. Probabil. Da, e Geamurile renovare, noi. de asta e gardul ăsta pe aici, ca să nu te Da, și ușile apropii. noi, renovate și ferestrele. Pentru că pe aici ai mai trai. Da, da, chiar au ce face copiii pe aici. Și la fiecare de astea scoți 5 gel, 5 gel. Asta costă fiecare jucărie. Păi da. Uite, Tan, ce face părul în fier. Da, de aici mirosea. Mirosea pur un piept. Pe aici, după ce am străbătut tot parcul, se ajunge la poteca către piscinele cu apă sulfuroasă de care vă ziceam. Uite, e 10 lari. Da, s-a scumpit, scria pe net că e 5 lari taxa de De intrare. la 6, e extraordinar. De la 6 la 20, înseamnă că și parcul e deschis tot așa, nu? Probabil, da. Dar ți-am zis, nu cred. Adică dacă vrei mergem așa un pic pe potecă, dar Mergi, nu... da, da. Dar nu avem timp oricum să stăm la piscină. Păi da, faci cam 40 de minute dus, 40 întors și nu facem baie că e plin de lume, sigur. Deci nu ai timp ca să te întorci la autogară, că na, deja era unul aproape. Da, vrem să mai mergem în piață la ei, să vedem ce mai găsim. Au niște chestii tradiționale. Niște dropsuri din zahăr, cred, amestecat cu... Rășină de Rășină de- pini. Te mănâncă pe poze strepsils. Pentru La dureri turist, în tratament gât. la turist. Da. Și se găsesc așa, sub formă de bomboane și sub formă de gumă de mestecat. Au și dulceață din conuri mici de pin, pe care tot așa o consumă ca și, nu știu, pentru imunitate. La ei, cam fiecare zonă are câte ceva specific. Dar asta e drum în toată regula, nu e o potecă. Potecă în sensul că nu e asfalt, Asfalt, că restul da. era asfaltat. Era alee în parc. De aici... de Și e acolo marcaj, da, o bandă albastră. E fain așa că nu poți să te duci chiar cu mașina până la piscine. Păi da, și dați-vă la ce erași de creat numai mașini. Așa n-ai ce face, ești obligat să mergi pe jos, faci mișcare. Pentru că ei chiar recomandau, nu? Da, da. Da, și acolo, la intrare în parc, mai era un traseu, poate îl arătăm când ne întoarcem, Da. unde ziceau că dacă ai probleme cu inima, să faci traseul respectiv, o urcare de vreo 40 de minute și gata, să rezolvați probleme cu inima. Da, adică toate astea vin din trecut de când doctorii recomandau aici plimbările astea în natură ca să te ionizezi negativ, Da, să te tratezi de... bei apă minerală, Da. faci băi în ape termale, uite ce fain încolo. Râul pe malul căruia mergem se numește râul Borjomi. Deci asta e râul Borjomi. De aici vine și denumirea localității. Tocmai am văzut un microbuz pe care scria băile sulfuroase, deci se face transport de acolo până aici. Am ajuns nou la intrarea în parc și vă ziceam de ipoteca recomandată pentru Boli sănătatea inimii, cronice și da. care se numește 7 cărări. Sunt 7 schimbări de direcție, de aia se numește așa. Și
și durează cam 30 de minute și are 1 kilometru. Ieșim, nu? Ieșim din parc, da. Am stat cam, nu știu, 3 ore. 3 ore am stat în parc, Pe câte acum? 2 fără 10. Nu, da, pe la 11 am intrat, nu știu, și un pic. Mama, așa mult am stat, nu mi-am dat seama. Da, că da, stai la umbră, fain. Am găsit dropsurile. Arată ca, zici că ar fi tămâie. Din aia, știi? 3 lari astea mici, nu știu că sunt mai Mai mari. moale într-o fel. Adlova? Alaba. Imaginez că e ca și când bagi un con de pin în gură. Da. Dacă ai făcut-o din roșină. Deci nu dulce deloc. Și ce gust are? Are roșină. Păi bănuiesc că nu-i dulce, că Da, eu am înțeles că ar face ca un fel de să facă cu miere sau cu ceva. cu zahăr sau un fel de sirop, dar Păi e rășină luată de pe copac, îți luam și eu, nu trebuie să dai 3 lari pe ea. nu mi-a plăcut cumva. Păi și moale sau e ca un drop? Uitare momentan, ca un drops. Da, e așa un pic amăruie, se simte așa un pic gust de... Dar nu trebuia să o iei, că nu te doare gâtul. Păi nu, am să văd cum e și dacă, na, decât să iau din astea de la farmacie, mai bine e chestii naturale. Ba da. Am luat, acum să gustăm și noi. Nu mai și găsești. Borjomi este și punctul de unde se pleacă în Parcul Național Borjomi-Cearaguli, unde am fost în turul cu cei de la Bage Georgia. Dacă ați văzut vlogul, vă lăsăm în descriere, că a fost o tură super faină. Și aici e harta cu tot parcul. Că sunt foarte multe trasee și face parte din Pan Parks, cum e și Parcul Național Tezat din România. Da, da, uite, scrie aici că și retezată. Da. Pan, Și multe altele. Deci dacă veniți în Borjomi, se pot face multe trasee pe lângă partea de oraș. Cam așa arată ziua noastră în Borjomi. Da, ne pregătim să luăm autobuzul spre Bacuriani. Borjomi e o stațiune drăguță, unde ai ce face pe lângă stațiune, în stațiune. Încă se mai resimte puțin atmosfera sovietică, comunistă. Bun, Mai pe- sunt mozaicuri, dar alea nu sunt neapărat o problemă, dar clădirea așa care arată că a fost parte din Uniunea Sovietică, dar e foarte frumos poziționat, foarte pe malul Da. râului. Ne amintește așa un pic de Herculane, doar că relieful e altfel, că aici Da. nu prea e stâncări, e mai mult pădure. Dar îmi place partea aia de râu, așa, și cum încă mai sunt podețele alea vechi de fier și făișoarele. Și e foarte aproape de Bacuriani, care e o stațiune de schi renumită în regiune. Da, mă gândesc înainte cum au gândit toată treaba asta, pentru că aveai tren de la stațiunea balneoclimaterică la stațiunea de schi. Deci, te duceai, schiai și după aia veneai la Băiș. Mișto. Da, da. Păi și acum, nu, se poate merge, că drumul e bun, deci drumul chiar e ok până la Da, Bacuriani. și există autobuze din... oră în oră. Da. Sunt multe trasee și așa pe lângă stațiune care se pot face, pe lângă cele din parc. Sunt stațiuni care, sunt trasee care oferă puncte de belvedere asupra stațiunii și foarte animat. După cum ați văzut și Da, parcul nu și ne-am în așteptat să centru. fie așa animat. Bun, e adevărat că e aglomerat, pentru că și ei sunt turiști georgieni și străini foarte mulți, expați, pentru că așa cum erau în Kutaisi și în Tbilisi, foarte mulți sunt și în Borjomi. Mulți fug și ei de căldură când e foarte cald, vin la Borjomi. Încheiem aici vlogul, vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul video. Încă nu știm, probabil tot în Bacuriani o să fim. Probabil, da, pe munte, prin Bacuriani.